1. Să-i dăm mingea elefantului. 1. Corect! Să-i găsim pe toți de 1. Excelent! Să colorăm numărul 1. Minunat! Să-i adunăm pe toți de 1. Super! Puneți doar unul în coș. 1 1 1 1 1 Perfect! 2. Să-i punem 2 fundițe pisicii. 2. Asta este. Să-i găsim pe toți de 2. Bravo! Să colorăm numărul 2. Ai reușit! Să-i adunăm pe toți de 2. Corect! Să-i ajutăm pe băieți să se îmbrace. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 Excelent! Trei. Să punem 3 cutii pe broasca țestoasă. 1, 2, 3! Minunat! Să-i găsim pe toți de 3. Super! Să colorăm numărul 3. Perfect! Să punem toate numerele la locul lor. 2 1 3 2 plus 1 este egal cu 3. Să le dăm monstruleților câtă mâncare ne-au cerut. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 Asta este. Patru. Să-i dăm iepurașului 4 morcovi. 1 2 3 4. Bravo! Să-i găsim pe toți de 4. Ai reușit! Să colorăm numărul 4. Corect!
Să punem toate numerele la locul 3, 1, 4, 3 plus 1 este egal cu 4. Să ajutăm șoricei să ajungă acasă. 1. Excelent! 2. Minunat! 3. Super! 4. Perfect! Asta este!